Salutare și bine v-am regăsit la o nouă rețetă. Astăzi vom pregăti tocăniță din carne de porc cu cartofi la one pot. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 3 cepe mari, 1 kg de carne de porc și un morcov în primă fază pentru rumenire. La acestea vom adăuga 200 de ml de apă și cartofii după ce o să rumenim ingredientele de pe masă. Bineînțeles, sare și piper după gust. Haideți să începem. Prima etapă, o să pornim aparatul și o să selectăm programul de rumenire, la care o să selectăm 10 minute. Am pus uleiul, din nou ce vă recomand să nu puneți celelalte ingrediente până când timpul nu o să fie afișat pe ecranul aparatului, deoarece punând celelalte ingrediente, aceasta o să pornească mult mai greu, încălzindu-se mult mai greu recipientul în care vom pune ingredientele. După aproximativ 3 minute, cronometrul a început. O să punem prima dată ceapa și o să amestecăm în continuu. După aproximativ 3 minute, o să adăugăm morcovii și carnea. Bineînțeles, o să amestecăm în continuare. La acestea vom adăuga și condimente, sare, piper sau orice alt condiment mai doriți dumneavoastră. Vom amesteca până când vom considera că ingredientele noastre s-au rumenit. Putem observa că ingredientele noastre încep să se rumenească, acestea având un miros foarte plăcut. După ce ni s-a terminat programul de rumenire, vom adăuga cartofii și vom pune aproximativ 300 de ml de apă peste acestea. După ce am amestecat bine, o să turnăm apa. După cum v-am recomandat, pentru a atinge punctul de presiune mai repede oala, să folosiți apă încălzită până la punctul de fierbere. Acum vom adăuga și 2-3 frunze de dafin pentru a-i da un gust mai aromat. După ce am adăugat toate ingredientele și apa, vom închide capacul, îl vom securiza, vom alege gătire sub presiune, o să selectăm o presiune medie și o să alegem un timp de 30 de minute, după care vom porni aparatul. Adăugând apă fierbinte peste ingredientele noastre, aparatul a ajuns la punctul de presiune mult mai repede, însemnând aproximativ 3-4 minute. Putem observa cronometrul la început, vom aștepta cele 30 de minute și vom vedea cum arată. După ce am depresurizat aparatul, o să deschidem capacul să vedem cum arată preparatul nostru. Aveți grijă că încă este foarte fierbinte. Așa arată tocănița noastră de carne de porc cu cartofi. Aceasta miroase senzațional. Așa arată rețeta noastră de astăzi. Tocăniță de carne de porc cu cartofi. Se poate servi împreună cu o salată de legume sezoniere. Haideți la masă și poftă bună! Nu uitați să dați like și să vă abonați pentru mai multe rețete. Vă mulțumesc! Poftă bună!